Bună, dragii mei! Astăzi am hotărât să vă vorbesc despre regresii. Ce este de fapt regresia și cum ne poate ajuta în procesul de vindecare? Regresia este o călătorie ghidată prin hipnoză în trecut pentru accesarea unor amintiri ascunse undeva în subconștient. Nu recomand regresia doar din curiozitate, pentru că nu sunt adept acestui tip de turism. Ceea ce este de fapt important este terapia prin regresie, care implică accesarea surselor problemelor, adică momentul când s-a creat o traumă, conștientizarea, acceptarea și vindecarea acelei traume. Sunt persoane care vin la cabinet cu diferite dureri fizice, emoționale, fobii, frici. Dacă durerea fizică nu are o cauză medicală, adică dacă în urma investigațiilor medicale este declarat clinic sănătos și totuși persistă acea durere, atunci hipnoterapeutul recomandă terapia prin regresie pentru a accesa sursa durerii. De cele mai multe ori, prin terapia de regresie, se rezolvă aceste probleme într-o ședință, două sau mai multe. Studiile științifice au demonstrat că prin hipnoterapie sunt 93% recuperări în numai 6 ședințe. Ne revedem curând și până data viitoare aveți grijă de voi, de corpul vostru, de mintea voastră și, nu în ultimul rând, de sufletul vostru. Vă îmbrățișez cu drag.